Astăzi, băieți, vă prezint noua mea mașină. Am vândut A5-ul și în sfârșit am luat ceea ce îmi trebuia pentru mine. Pentru mașina de zi cu zi. Pentru că M3 este o mașină care nu putem să o uzăm daily, nu pentru consum sau alte prostii, doar pentru că e o mașină care trebuie pornită, încălzită, de asemenea după ce tragi puțin de ea, trebuie să lasă să răcească uleiul, oarecum să-și facă toată circulația, și o mașină care o uzăm, o scoatem seara, ne plimbăm cu ea și parcursul zilei, dar când trebuie să mergem să facem cumpărături și alte lucruri, să alergăm, să mergem la poștă, la bancă, am optat pentru un E90 facelift, anul 2011, și ca motorizare ce credeți că am luat? Ca să fie oarecum aproape de putere, am luat un 335 diesel făcut cu gust. Este un 335 diesel de 286 de cai stock, în pachet, dar are foarte multe îmbunătățiri pe partea mecanică. Are turbine hibride, intercooler, traseul la eșapament cap-coadă, soft la motor, soft la cutie. Ieri seara am încercat-o puțin, că ieri seara am luat-o. Nu am avut ocazia să văd 100% putere, deoarece era umed și patina în continuu. Acum am pus contactul să punem preîncălzitorul la bujii. Eu întotdeauna am îndrăgit seria 3-ul, E90, E91, E92 facelift-ul. Are sistemul de navigație CIC, cel mai îndrăgit de noi pasionat de generația asta. Sistemul audio e bază, dar pot să zic că se aude foarte bine. Are un volan modificat, foarte frumos. Este pachet interior M. Cred că nu ca la schimbător este cea de performance, dacă nu greșesc. Încălzire în scaune, comenzi pe volan, geamuri electrice, oglinzi electrice, dar nu pliabil electric, din păcate. Interior în piele. Pot să zic că mașina e întreținută obsesiv, de-aia m-a și convins să o iau. Ia uitați cum a pornit dimineața la rece. Asta e mania mea, dieselul dimineața la rece. Dacă nu pornește cum trebuie și are vreo bătaie ceva, mă înnebunește. Astăzi ne-am trezit foarte de dimineață, ca de obicei. Eu când schimb mașini, mult somn, pentru că sunt ca un copil mic când vine Moș Crăciun, să zicem așa. Îmi place să mă plimb mult, pentru că de-aia cumpăr o mașină care îmi place. Îmi place să stau, să mă plimb cu ea vreo 3 zile, așa, 4. După aia nu că mă plictisesc, dar n-am obișnuiesc cu ideea că e a mea și nu mai ai chiar așa entuziasmul ăla. Dar sunt foarte entuziasmat de câte ori o conduc. Pentru că asemenea mașini n-au cum să nu te entuziasmeze. Ca putere, mașina asta după toate modificările are fișă Dino, 411 cai,7. Soft am văzut că a fost făcut la B-Prop Remap. Nu știu unde se află băieții, dar am văzut că sunt foarte serioși și am intrat pe pagina lor de Facebook. Au softat mașini gen Huracan, M5, M6, F-urile, deci mă gândesc că se descurcă foarte bine. Da, are 411,7 cai, deci e o mașină demențială. Astăzi, bineînțeles, la toate mașinile mele personale, cum le cumpăr, sunt unul care dă în ele, sensul, dați o mașină de prestație cu 400 de cai, cum mi-au luat M3-ul, cum mi-au luat și celelalte mașini în trecut, pentru că nu sunt vitezoman, nu se merg cu 300 la oră, nu trebuie 300 la oră, nu am mers cu 300 la oră nici cu motocicleta și am motocicletă care face și 330 la oră, ca și M3-ul de asemenea depășește viteza de 300 la oră, dar eu, unul sincer, n-am fost curios să văd în cât timp o depășește și când. Ca să revenim la discurs, ca la fiecare mașină care o cumpăr și îmi place să o alerg pentru că e mașină de preț, cumpărăm repede uleiul și filtrele. Acum o să mergem la prietenii noștri de la Unix să cumpărăm uleiul, filtrele și tot ce mai trebuie. Și bineînțeles, pentru că multă lume, am văzut că în ultima perioadă am mai aflat de el, dar în Italia, unde am stat acolo foarte mult, chiar 16 ani de zile am stat acolo, acum am revenit în România. Mulți nu știau de filtrul epurator. Filtrul epurator, cel care
filtrează vaporii de ulei care turbina îi bagă înapoi în aspirație. Și ăla, de obicei, mai ales că mașinile sunt state, se întărește și nu mai lasă vaporii de ulei să intre înapoi în motor, așa făcând presiune în turbină. Și de foarte multe ori turbinile au cedat din cauza la presiunea care se forma în ea, fiind filtrul epurator blocat. Eu am controlat-o ieri seara când am luat mașina, bine, după ce am cumpărat-o tot. Am controlat filtrul de aer, văzând că e 3.35, e foarte accesibil în față, ai 3 clipsuri, ai ridicat capacul și pare nou. Deci, acum nu știu ce să cred, că a fost schimbat uleiul și filtrele când a fost schimbat, eu, ca să fiu preventiv, le schimb. Filtrul de aer nu o să-l schimb, nu îl schimb nu pentru că e nou, că oricum un filtru și dacă e nou poate să fie oarecum uzat, pentru că o să comand ceva sport, un BMC roșu, care să dea mai mult aer la motor, pentru că sigur mașina are nevoie de mai mult aer decât trece pentru un filtru stock, fiind dusă la puterea de 411 cai față de 286, deci garantat trebuie mult mai mult aer. Și o să dau comandă online sau să văd dacă găsesc ceva să spin vâlcea, deși nu cred. În rest o să schimbăm filtru de motorină, filtru de aer condiționat sau polen, nu știu cum se zice în română sigur, filtru de uleiul, ca ulei o să optez pentru Castrol 530 Long Life-ul. E un ulei care m-a regăsit bine, important e să fie original. Dacă nu e original, vă dați seama, nu e Castrol, e ceva contrafăcut, e un ulei care nu e bun. Sperăm că băieții de la Unix să aibă original, am luat și pentru M3, m-am regăsit ok momentan, nu am avut probleme. Acum ce să nu ne mai lungim cu vorba, cred că sunt puțineri și mașina. Vă salut, merg direct la Unix, iau și după masă o să mai facem și o bunătățire la mașină, estetic. Dar nu vă spun nimic, urmăriți clipul. Dacă nu v-ați abonat la canalul meu de YouTube, vă rog să vă abonați. Găsiți linkul în descriere, aici jos. Linkul de Instagram, pentru că și acolo postez destul de des. Linkul de Facebook nu l-am lăsat pentru că momentan acolo nu mai dedic timp, dar dacă e cineva curios și îi place să umble prin poze, să zicem așa, cu mașini și motociclete, puteți intra și pe pagina mea de Facebook, Trușcă Ionuț Daniel, între paranteze Joker. Acolo găsiți absolut, între ghilimele, toată viața mea cu mașini, motociclete care am avut-o până în momentul de față. De când am venit în țară mi-am deschis profilul Instagram și m-am mutat cu totul pe Instagram, pentru că am zis să fim și noi în rând cu lumea, cum se zice. Am văzut că e mult mai căutat Instagram acum față de Facebook. Și cam atâta. Nu ne mai lungim cu vorba, ne vedem direct pe elevator. Bineînțeles, schimburile o să le fac eu personal, pentru că sunt unul care e un pic boldav, trebuie făcute ca la carte, trebuie să scurgă tot uleiul, lăsăm să scurgă 15-20 de minute, nu-i problemă, avem timp. Și atâta. V-am salutat, ne vedem după. Ia uitați că am ajuns și la prietenii noștri de la Unix. Intrăm, luăm filtrele, uleiul și după aceea mergem la atelier la mine ca să le schimbăm. Așa, dragilor, a durat mai mult decât am crezut astăzi să fac schimbul de ulei și filtre. Am reușit într-un final, am schimbat și roțile, tocmai aici a fost problema, că am pus niște replici BBS-uri, să le vedem mai bine pe zi. Dă super pe mașină, dar prima oară le-am montat cu distanțiere la service, distanțierele erau prea mari. De fapt, roțile astea montează pe mașină fără distanțiere și vin foarte, foarte bine. Și după aceea la service s-a închis, a trebuit să merg la un prieten, să le dăm jos în parcare distanțiere, pentru că nu se putea efectiv circula. Uleiul care l-am uzat a fost un Castrol Age Long Life 530, filtru de aer condiționat, filtrul de aer nu l-am schimbat, o să ajungă luni, cel sportiv de la BMC, super. Și filtrul de motorină l-am pus cel de la Bosch, pentru că așa e recomandat. Filtrul de ulei am luat de la o marcă care nu mi-au acum numele. Și cam atâta. O să mai urmeze luni filtrul epurator, că am dat comandă, și filtrul de aer BMC. Cam atâta momentan. Ca astăzi am reușit în sfârșit să descărcăm puterea la... Ia uitați aici un S7 live.
venit și vărul. Ce să vă zic, urmăriți-mă pe canal pentru că cu acest traiar al unui bun prieten al meu o să facem ceva modificări foarte agresive. Turbo, evacuare, aspirație, soft, motor, cutie. Așa că stați abonați pe canal, abonați-vă cât mai mulți pe canalul meu, dați subscribe, like, să vadă și prietenii și urmăriți-mă pentru că o să fie un proiect super tare pe acest 330 diesel. Vrem să ajungem undeva cu puterea la peste 350 de cai. O să vă țin la curent cu absolut toate modificările. V-am pupat, o seară bună și Crăciun fericit!